Dar ideea este că Subaru vrea să investească mai mult în Europa. Acesta este probabil cel mai confortabil crossover din segmentul C în acest moment. Rar mi-a fost dat să conduc o mașină atât de confortabilă, punct. Cum resimte un om vibrațiile și disconfortul la bordul unei mașini? De foarte multe ori asistăm la multe prezentări în care se prezintă tot felul de tehnologii revoluționare și așa mai departe, care în momentul în care ajungi la bordul mașinilor se dovedesc a fi ori slab observabile, ori deloc. Dar ce faci cu întreținerea? Ce faci cu motorul boxer? Că nu poate orice meșter să o repare. Avem 8 ani garanție, fără limită de kilometri, din bară în bară. Bună ziua și bine ați venit în însorita Bulgaria, aici unde m-am deplasat cu toată plăcerea astăzi pentru a face cunoștință atât cu un model nou, cât și cu un brand nou. De foarte mult timp mă gândeam oare cum ar fi să-mi completez portofoliul de branduri testate cu un brand de care eram foarte curios. Încă de pe vremea când jucam un joc pe numele său Colin McRae, un brand foarte apreciat, nu neapărat în România din păcate, ci mai mult în America, un brand care a scris istorie în foarte multe sensuri. O să vorbim despre asta ceva mai târziu. Mă gândeam cum ar fi să-mi completez portofoliul cu chestia asta de lângă mine, Subaru. Și astăzi voi avea ocazia să fac asta aici unde s-a organizat așa o mini lansare a noului Subaru Crosstrek pentru piața din România și am decis să vă iau, bineînțeles, cu mine. Azi vă voi explica tot ce trebuie să știți despre mașina de lângă mine, ce este, ce vrea de la viața voastră, cum se conduce și tot ce ar trebui să știți despre ea. Astăzi vom vorbi despre Subaru Crosstrek. Orice prezentare a unui model nou trebuie să înceapă cu motivele din spatele apariției acestei mașini pe piață. Și lucrurile sunt foarte simple. Subaru și-a propus, începând cu anul acesta, să investească foarte mult în piața europeană. Pentru a face chestia asta trebuie să investească foarte mult, iarăși, în mașini de acest fel. Pentru că Subaru Crosstrek este un crossover de segment C și nu este neapărat o apariție complet nouă, ba chiar conform oficialilor Subaru se află la a 4-a generație. Istoria lui Crosstrek începe practic cu Subaru Impreza XV, adică o versiune un pic mai înălțată a Impreza, care a apărut în 2011. Ulterior, în 2012, a apărut Subaru XV ca model de sine stătător, construit pe aceeași platformă de Impreza, dar un pic mai ridicat. Apoi am avut a doua generație în 2018 și a doua generație a purtat numele XV Crosstrek. Și în 2024, acum, ne uităm practic, așa cum vă spuneam, la ce ar fi a 4-a generație de acest tip de modele, da? Care a lăsat numele XV în urmă și a păstrat doar Crosstrek. Mașina asta este construită practic pe platforma Subaru Global Platform și nu este nimic altceva decât un Impreza înălțat. Și puteți să observați asta clar din designul mașinii, da? S-au luat toate măsurile necesare pentru ca acest model să aibă un design unic, dar în același timp respectă toate principiile de design ale celor de la Subaru. Vorbim de faruri cu design 3D, vorbim de grila nouă de la Subaru, foarte impozant așa și foarte agresivă și din câte am înțeles are și câteva elemente aerodinamice active care te ajută în funcție de nevoile mașinii. Da? Grila se poate închide sau deschide dacă trebuie să fie mai aerodinamică mașina sau are nevoie de mai multă răcire pentru că mergi ca discreieratul în modul sport. Glumesc, bineînțeles. Da? Deci toate elementele acestea de protecție din plastic de pe lateralul mașinii, da? Din jurul aripilor și așa mai departe, toate sunt puse aici cu un scop pentru a face mașina să se simtă ca un crossover capabil și în off-road. Și dacă e ceva ce Subaru știe să facă foarte bine, atunci putem să vorbim despre sisteme de tracțiune integrală. Și toate Crosstrek-urile o să vină cu all-wheel drive, cu Symmetric all-wheel drive, sistemul de tracțiune integrală permanent de la Subaru. Pentru voi, pentru oamenii care sunt curioși de unde provine numele Crosstrek, acesta este o combinație între crossover și trekking, pentru că mașina asta teoretic este dedicată oamenilor activi care vor să iasă
așa cum am făcut și noi astăzi, pe drumuri nu neapărat asfaltate. Sunt oameni aventurieri, da, care au foarte multe activități în natură și pentru ei a fost creată mașina asta. Ca dovadă, garda la sol a mașinii este de 22 de centimetri, ceea ce este mult. Este mai mult decât Dusterul, care se oprește undeva la 20 de centimetri. Așa, ca idee, dacă e să vorbim de proporții, v-am spus deja că este o mașină din segmentul C și ampatamentul are 2,6 metri. Și o să vedem ce înseamnă asta în ceea ce privește stocarea și spațiul din mașină când ne urcăm în ea. Pe partea de dotări, e important să știți că avem 3 niveluri de echipare. Indiferent de nivelul de echipare pe care îl alegi, o să ai farul LED în partea din față, o să ai lumini de cornering, numai că pe nivelurile de echipare superioare o să ai și faruri LED cu fază automată lungă, da? Adaptive. Hai să ajungem și în spate puțin, să vedem cum arată și din spate, da? Cam așa arată, iarăși respectă principiile de design ale celor de la Subaru. Și sincer, din punctul meu de vedere, nu arată rău deloc, arată foarte modern față de alte modele din gama Subaru care încep să-și arate vârsta, cum ar fi Forester sau Outback. Aici, sigur, unii dintre voi veți fi curioși de portbagaj și capacitatea acesteia. Vorbim de undeva la 380 de litri, deci nu este neapărat un lider în ceea ce privește spațiul total pus la dispoziție, având în vedere segmentul în care operează. Dar important de menționat este faptul că avem o deschidere largă de peste 1 metru în partea de sus și doar aici în partea de jos, aici unde vin montate prinderile de la amortizoare, doar aici avem sub 1 metru lățime. În rest, mașina este destul de generoasă în ceea ce privește spațiu. Dacă pliezi banchetele, ai peste 1300 de litri de stocare. Deci, iarăși, destul de ok pentru mașină din segmentul ăsta și îmi plac detaliile astea de aici. Da? Niște easter eggs de la Subaru. Haideți să ne urcăm și în mașină. Bun, o să începem cu zona din spate, ca de obicei. Haideți să verificăm materialele folosite. Aici avem un plastic tare, aici iarăși avem un plastic tare. Aici avem piele conform celor de la Subaru. Interesant este că nu au menționat dacă este pielea naturală sau sintetică. La cât de bună este pielea sintetică în ultimul timp, mi-ar fi și greu să fac diferența, sincer. Spații de depozitare pentru pahare. Și cam așa arată scaunele din spate. Leitmotivul din portbagaj se repetă aici. Aici avem niște zone de aerisire. Bancheta este fracționabilă 40-20-40. Și aici avem o cotieră cu suporturi de pahare. Așadar, scaunul șoferului este reglat în poziția mea confortabilă la condus, în 84, și uitați cât loc am aici în spate. Este una dintre cele mai încăpătoare mașini din segment, fără niciun fel de îndoială, cu nivel amplu de spațiu la genunchi și foarte interesant că am și loc la spațiu la cap. Aici avem o mașină cu trapă. Vă spuneam că e nivelul de echipare premium, cel de top. Și da, aici este un decupaj pentru a-ți oferi mai mult spațiu la cap pentru pasagerii din spate, dar nu văd nicio problemă în asta. Poți să ai și trapă, poți să ai și spațiu la cap. Mi se pare o idee foarte deșteaptă de a împăca și capra și varza. Aici avem o consolă centrală cu 2 porturi de încărcare, un USB Type-C la 3 amperi și unul Type-A la 2,4 amperi, iarăși foarte utile pentru pasagerii din spate. Scaunele spate sunt îmbrăcate în acest material care teoretic este piele, dar eu cred că e piele sintetică, nu sunt foarte sigur. Și o chestie pe care o vezi foarte des pe mașinile japoneze, un singur buzunar, cel de pe scaunul pasagerului, probabil din ideea de a nu deranja șoferul atunci când depozitezi tot felul de lucruri aici, să nu-l incomodeze la spate. Cam așa arată planșa de bord a lui Crosstrek, care a fost modificată, dar este în continuare în liniile cu principiile Subaru, adică ce ni s-a explicat la conferința de presă este faptul că avem în continuare funcții foarte simple și foarte intuitiv de folosit, dar avem și un ecran de 11,6 inch pentru sistemul multimedia, care este complet nou și o să vedeți că are câteva funcții interesante. Indiferent de nivelul de echipare, primește acest ecran pe mașinile Crosstrek. Mai mult decât atât, tot la fel, indiferent de nivelul de echipare, primești și Android Auto și Apple CarPlay fără fir. Și cam așa arată panoul ușii din față. Aici avem material moale, da? Această piele de care vă spuneam mai devreme. Aici avem un material tare. Aici o imitație de fibră de carbon. Nu e neapărat pe gustul meu, dar e ok. Plastic dur, aici în partea de jos, spații de depozitare.
Per total, nivelul de calitate al mașinii mi se pare foarte ok. Nu știu dacă l-aș numi în mod necesar premium, dar nu e nici în cea mai de jos parte a mașinilor de volum, mi se pare undeva între. Important de menționat este faptul că cei de la Subaru au făcut această fereastră aici, intenționat au mutat și oglinda un pic mai în spate ca să ai o vizibilitate mai bună de la volan și la fel pe stâlpul C, dacă vă uitați acolo în spate, avem iarăși un mic geam, din același motiv să te poți asigura cât mai bine. Scaunele sunt o revelație personal. La conferința de presă iarăși ni s-a spus faptul că s-a lucrat foarte mult la modul în care sunt făcute aceste scaune, astfel încât să se reducă presiunea pe nervul sacral și să nu ai probleme cu durerile de spate și să se preia mult mai bine distribuit greutatea șoferului și da, funcționează. De foarte multe ori în ultima perioadă am avut de-a face cu scaune inconfortabile. Uitați-vă la clipul cu Mini, la clipul cu Stelvio, dar aici cred că sunt unele dintre cele mai bune scaune pe care le-am testat în ultima perioadă. Scaunul șoferului este reglabil în 10 direcții, cel al pasagerului în 8 direcții pur electric, da? Pentru că vorbim de un nivel de echipare premium. Iată, ne ajung și la bord, volanul clasic Subaru cu butoane pentru diferite funcții ale mașinii. Aici avem partea de cruise control, modul sport se activează de aici și aici e modul inteligent. Personal, iarăși, mi se pare că arată foarte bine. Schimbătorul de viteze, haideți să și pornim. Butoanele pentru încălzirea scaunelor și acesta este sistemul multimedia. Grafica, sincer, nu mi se pare wow. Pare un pic, nu știu, au japonezi așa stilul lor de a face lucrurile, da? Dar cel puțin se mișcă foarte bine, nu am niciun fel de problemă pe partea asta. Vedeți Android Auto. Vedeți aici Android Auto, nu-l pornesc că mi întrerupe filmarea. Aici avem niște date interesante despre mașină, cât de tare apeși pe pedala de accelerație, consumul și unghiul la care stă mașina, butonul de volum, tune. Deci se mișcă foarte bine. Mi-ar fi plăcut ca butoanele pentru climatizare să fie în continuare fizice, dar nu e o problemă foarte mare. Și avem foarte mult negru lucios care va aduna foarte mult praf. Da, aici avem instrumentarul de bord, analog, cu informații utile pe partea de mijloc grație unui ecran și avem și sistemul EyeSight care îți urmărește privirea și se asigură că ești atent la drum. Da? Ce îmi place cel mai mult de aici, de pe scaunul șoferului, este faptul că ai o vizibilitate excelentă în toate părțile. Și asta este parte din filozofia de siguranță a celor de la Subaru, care prevede, pe lângă sistemele active de siguranță, prevede și implementarea acestor măsuri foarte, foarte simple, dar și de bază, cum ar fi să oferi șoferului o vizibilitate foarte, foarte bună de jur împrejur. Cam asta a fost prezentarea exteriorului și a interiorului mașinii. Haideți să ne urcăm și la volan să vorbim despre partea tehnică a lucrurilor, să vă explic cum se conduce mașina, ce am descoperit la volanul ei și foarte, foarte multe detalii, mai ales cu privire la partea de siguranță și la partea de garanție. Așadar, aveți onoarea, glumesc, cred că eu am onoarea, să vă prezint primele mele impresii de la volanul unui Subaru. Este pentru prima oară când conduc o mașină de la producătorul japonez și eram foarte curios de cum se conduce o astfel de mașină. Poate că, și sunt sigur că veți fi mulți prin comentarii care o să spuneți asta, poate că n-am nimerit neapărat cea mai bună mașină pentru a-mi face cea mai precisă impresie despre cum se conduce un Subaru. Dar orice început e bun. Mașina asta este construită pe, cum vă spuneam, platforma globală a celor de la Subaru, pe care sunt construite majoritatea mașinilor lor în acest moment. Este practic aceeași platformă cu cea a lui Impreza. În stilul clasic al celor de la Subaru vorbim sub capotă de un motor boxer, adică cu pistoanele dispuse orizontal. În România, mașina asta va fi adusă doar cu o motorizare e-boxer, cea pe care o avem și noi aici, care folosește un motor de 2 litri cu 4 cilindri, ajutat de un mic motoraș electric, practic vorbind de un model mild hybrid. Acel motor electric este încastrat în transmisie, care este făcută cu ajutorul unei cutii de tipul CVT. Este un CVT, nu știu cât vă interesează detaliul acesta, este un CVT cu lanț, nu este cu curea, dar tot un CVT la bază și se conduce ca un CVT. Da? Deci, în stilul clasic, apeși pe accelerație, mai întâi se turează motorul și abia apoi începi să accelerezi. Dar, spre deosebire de alte sisteme CVT pe care le-am condus, aici am impresia că nivelul de vibrație este foarte redus
și în timpul prezentării de astăzi ni s-a spus că s-a lucrat special la chestia asta. Acest nivel de vibrații foarte redus modifică și sunetul și modul în care îl percepi atunci când ești la volan. Nu este atât de ascuțit sunetul motorului, așa cum este pe alte mașini cu acest tip de transmisie. Și dacă tot am vorbit de transmisie, trebuie să menționăm și faptul că mașina vine în standard, indiferent de nivelul de echipare, cu sistemul Symmetrical All-Wheel Drive, sistemul de tracțiune integrală simetric, dacă ar fi să traducem în limba română, care este permanent 4x4. Deci nu vorbim de un sistem, cum vezi pe foarte multe mașini în ziua de azi, care trimite în primul rând puterea, nu știu, ori pe față, ori pe spate și doar când simte nevoia de mai multă aderență să comute o parte din putere către celelalte roți. Este un sistem care are 4x4 non-stop. Lucrează full-time. Symmetric All-Wheel Drive mai înseamnă și faptul că distribuția greutății este foarte bine echilibrată și la același nivel, simetric dispusă pe șasiu. Pentru că vorbim aici de un model hibrid, mild hybrid, bateria este poziționată în spate, iarăși din aceleași rațiuni, și pentru că motorul este boxer și are un centru de greutate foarte jos comparativ cu orice altă arhitectură, botul mașinii se simte foarte ușor. Și atunci când iei virajele, pentru că botul se simte foarte ușor, îți inspiră și foarte multă încredere, până la un punct când la un moment dat mașina, din cauza forțelor care reacționează lateral asupra ei, începe să derapeze, să spunem, începe să plutească puțin spre ieșirea din viraj, da? Spre partea exterioară a virajului. E un sentiment pe care nu l-am mai experimentat până acum. Trebuie să mă mai joc un pic cu mașina ca să-mi dau seama exact cum trebuie abordată cel mai bine dacă vrei să mergi sportiv. Cert este că transmisia de tip CVT nu îți oferă foarte multe recompense pe parte de, nu știu, dacă vrei să mergi cu adevărat mai dinamic, mai în forță. Dar mașina se descurcă foarte bine pentru că, deși v-am spus capacitatea motorului până acum, nu v-am spus ce putere are. 136 de cai putere are în total. Nu este o mașină gândită să fie cum era mașina lui Colin McRae. Este o mașină gândită, vă spuneam, pentru clientul din mediul urban activ, care poate mai vrea să iasă și prin zone cum suntem noi astăzi aici, da? Cu terenuri, cu drumuri ceva mai accidentate. E un om activ care vrea să facă foarte multe lucruri, poate să-și bage placa de surf în spate și alte chestii. E o mașină gândită mai mult pentru familii, da? Și în sensul ăsta, odată avem partea de hibridizare și acest propulsor care ar trebui să consume foarte puțin și să aibă emisii reduse. De altfel, Subaru a spus astăzi, în timpul conferinței de presă, că plănuiește să investească 10 miliarde de dolari. Mi s-a dat în dolari cifra, nu știu exact dacă din greșeală sau sunt 10 miliarde de euro, nici nu contează, e o sumă foarte mare. În piața europeană vor să facă o fabrică aici, pentru piața europeană, astfel încât să crească vânzările. Dar ca să facă chestia asta, trebuie să dea dovadă de foarte multă flexibilitate, pentru că în Uniunea Europeană se merge foarte mult pe electrificare. În același timp nu vor să renunțe nici la motoarele termice, o să fie destul de complicat. Dar ideea este că Subaru vrea să investească mai mult în Europa, să-și extindă orizonturile și aici. Și e normal, dacă te uiți la vânzările pe care le are acest brand, în Statele Unite vorbim de 600.000 de unități pe an, în timp ce în Europa ai maxim 30.000. Da, deci este loc de creștere foarte mult, numai că trebuie să se asigure că oferă clienților mașinile pe care le vor, care să suplinească nevoile lor și să, bineînțeles, să respecte și legislația europeană în domeniu. Revenind la mașina de față, vă spuneam, va fi oferită doar în această configurație din punct de vedere al trenului de rulare în România. Suta e atinsă undeva sub 11 secunde, 10,8 dacă mi-aduc eu bine aminte. Nu este o mașină foarte rapidă, nu ăsta este scopul ei, dar este o mașină incredibil de confortabilă. Asta a fost probabil cea mai mare surpriză a mea pe care am trăit-o când m-am urcat la volan. Acesta este probabil cel mai confortabil crossover din segmentul C în acest moment, dacă vorbim de o mașină cu suspensie pasivă. Dar cred că dacă luăm și mașinile cu suspensie adaptivă, tot este pe primul loc. Rar mi-a fost dat să conduc o mașină atât de confortabilă, punct. Lăsând segmentele la o parte, lăsând la o parte, nu știu, toate trucurile pe care le fac producătorii în ziua de azi. E o mașină incredibil de confortabilă. Mare parte din acest comportament se duce și către investițiile pe care le-a făcut conștient Subaru în partea de reducerea nivelurilor de NVH,
Noise Vibration Harshness, ne-au explicat și cum au făcut chestiile astea. E o mașină cu foarte puține vibrații, foarte, foarte silențioasă, bine izolată fonic. Ne spuneau că au folosit un mastic special în partea de sus a plafonului, tocmai pentru a reduce din nivelul de vibrații și zgomot resimțit la bordul mașinii, chiar și la viteze mari, și pot să confirm că funcționează. Au avut o abordare foarte interesantă, pentru că s-au gândit așa inginerii. Cum resimte un om vibrațiile și disconfortul la bordul unei mașini? Unde ar trebui să se concentreze cel mai mult din punct de vedere anatomic? Și au ajuns la concluzia că un rol foarte important îl joacă urechea internă. Și au făcut ei niște magie, e prea complicat să vă explic, nici eu n-am înțeles foarte bine. Ideea este că au făcut niște teste și au măsurat literalmente cât de mult se mișcă capul unui șofer și a unui pasager în mașina asta comparativ cu predecesorii și au reușit să reducă acest grad de mișcare a capului pasiv, nu neapărat atunci când mergi foarte sportiv, cu până la 50%. Fascinant. Și dacă nu aș fi văzut prezentarea aia, nu aș fi înțeles de ce mă simt atât de confortabil la bordul acestei mașini, dar acum știu și de ce. Mai mult decât atât, vă spuneam, scaunele au fost gândite astfel încât să preia foarte mult din presiune și să o distribuie cât mai egal pe toată lățimea spatelui, să-ți protejeze nervul sacral. Scaunele au fost montate altfel față de XV, modelul precedent, respectiv șinele sunt puse acum direct pe șasiu și astfel, iarăși, conform celor de la Subaru, se mai reduce un pic din disconfort și funcționează. Tot ce v-am spus până acum funcționează de foarte multe ori. Asistăm la multe prezentări în care se prezintă tot felul de tehnologii revoluționare și așa mai departe, care în momentul în care ajungi la bordul mașinilor se dovedesc a fi ori slab observabile, ori deloc. Ei, pe mașina asta tot ce au promis s-a întâmplat, ceea ce mi se pare absolut fascinant. Deci, ca o concluzie, așa, pentru că deja am vorbit foarte mult, mașina asta este incredibil de confortabilă, vorbim de suspensie McPherson pe față, independentă pe spate, da? Și încă un motiv pentru care este foarte confortabil este că e ușoară. Are 1600 de kg, ceea ce este o performanță în sine în ziua de azi, că mașinile devin din ce în ce mai grele. Deci este o mașină rafinată, confortabilă, consumă decent, până acum avem 7,6 consum și n-am menajat deloc mașina, super rafinată, chiar am foarte puține lucruri de criticat. Foarte mult spațiu la interior, așa cum v-am arătat, inclusiv în spate. Poate că portbagajul este un pic mic, dar undeva trebuia să se facă un compromis, pentru că până la urmă vorbim de o mașină cu 5 mm sub 4,5 metri lungime. Și este cu adevărat o revelație, cel puțin pentru mine. În acest segment, bătălia este foarte dură. Mașina asta va trebui să se dueleze cu monștri sacri precum Tiguan, precum Qashqai, precum Austral, toate SUV-urile, crossover-urile din segmentul C. Deci e o bătălie crâncenă aici și n-aș spune, nu știu dacă să încadrez Subaru la un producător premium sau nu. Sunt zone care mă fac să mă gândesc că e o mașină premium, modul în care rulează, evident, o încadrează în segmentul premium, scaunele la fel, dar sunt anumite zone de materiale care ar putea fi mai bune, mă rog. Trebuie să vorbim și despre preț aici. Și înainte să trecem la preț, știu că mulți dintre voi în comentarii veți spune: da, mașină foarte mișto, te cred, Gabriel, că este foarte confortabilă și rafinată, dar ce faci cu întreținerea? Ce faci cu motorul boxer? Că nu poate orice meșter să o repare. În momentul de față, într-adevăr, în România, opțiunile oficiale de reparație sunt limitate. Avem 2 dealeri, SMT, pe Bulevardul Teodor Palat din București, care e activ în România din 2005, și mai avem un dealer, Autochino, în Brașov. Aceștia sunt singurii 2 dealeri oficiali, dar la conferința de presă mi s-a spus că se urmărește extinderea la 7-8 dealeri în anii ce urmează, ceea ce este un mare plus și ni s-a arătat și o hartă cu unde vor să poziționeze acești dealeri și mi s-a părut foarte inteligentă asta, pentru că se dorește a acoperi toate regiunile din țară, inclusiv la Galați. Știți că sunt din Galați, pentru cei care mă urmăriți de acasă, inclusiv acolo se pare că va exista un dealer oficial Subaru și da, se va extinde rețeaua de servisare. Partea bună este faptul că nu va trebui să te duci la un meșter ca să îți repari mașina asta, dacă ți iei una nouă, bineînțeles, pentru că mașinile vin cu 8 ani garanție. Garanția asta este foarte interesantă, că, ok, mai sunt producători care oferă 10 ani, de exemplu, sau 7 ani, dar cu anumite asteriscuri. Aici nu avem niciun fel de asterisc. Avem 8 ani garanție, fără limită de kilometri,
din bară în bară. Deci nu doar la transmisie și motor, nu povești de genul ăsta. Din bară în bară. 8 ani, fără limită de kilometri. Asta arată câtă încredere are Subaru în această mașină. Mi se pare interesant. Și nu în ultimul rând trebuie să vorbim și de partea de siguranță. Mașina are sistemul EyeSight de cea mai nouă generație, care este suita de sisteme active și pasive de siguranță ale celor de la Subaru. Suită care ni se spunea că ar fi compatibilă cu nivelul 3 autonom, dar din cauza legii nu este neapărat funcționabilă în acest moment la toate capacitățile, pentru că nu permite legea. Oricum, acest sistem verifică unde te uiți, dacă ești atent la drum, poate permite mașinii. Haideți să-l activăm. Bun. Pac. Păstrează distanța față de mașina din față, te păstrează pe bandă, poți regla de aici distanța față de mașina din față și poți chiar să-i dai comandă să păstreze banda. Acest sistem este completat de o suită de airbag-uri foarte inteligente, 9 la număr, printre care unul aici între pasageri, să nu te dai cu capul de maică ta când faci accident, unul la genunchi pentru pasager. Deci foarte multe sisteme foarte interesante pe care în mod normal le-ai găsi pe mașini mult mai scumpe. Și acum, dacă tot am zis mult mai scumpe, hai să vorbim și de preț. Nu e o mașină ieftină, asta să fie clar, dar e bine să fie așa, pentru că trebuie să ne învățăm odată pentru totdeauna că lucrurile bune costă și vorba răposatului meu tată, sunt prea sărac să-mi cumpăr lucruri ieftine. Pe termen lung e posibil să ajungi să plătești mai mult decât dacă ți-ai fi luat un lucru bun și de calitate încă de la început. Prețurile pentru mașina asta încep de la 37.800 de euro pentru nivelul de echipare Style, care vine cu jante pe 17, scaune textile, nu sunt reglabile electric, ai în continuare acest ecran uriaș aici, îți mai lipsesc câteva lucruri, dar în mare să știți că e destul de bine echipat. Mai ai sistemul, mai ai nivelul de echipare Style Extra, care e undeva la 38.000, aproape 39.000, care îți aduce în plus jante pe 18, îți aduce în plus scaune, tot textile, dar de o calitate mai bună, cu reglaj electric, îți aduce faruri automate, în continuare LED, cu tehnologie LED, deci destul de multe rotori în plus și mai ai nivelul premium pe care îl conducem noi astăzi, 42.000 de euro, care îți aduce și trapă, scaunele acestea de piele și sistem de navigație. Sincer, sistemul de navigație nu cred că ai cu adevărat nevoie de el, pentru că oricum ai Android Auto și Apple CarPlay, le vei folosi, vedeți deja cum e afișat, cam pe toată suprafața ecranului, deci nu o să ai probleme pe partea asta. Mult puțin aștept să-mi spuneți voi în comentarii și aștept să-mi spuneți și ce mașină ați alege voi din acest segment. Iar până data viitoare, bineînțeles, nu uitați de like, share, subscribe și nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!